Era o poveste cu un vultur, și asta trebuie să vă spun acum, care de pui mic o crescut lângă, într-un hambar. Așa a căzut el, nu se știe cum a ajuns, cloșca l-a crescut, băiat bun și ăsta e urât, de atât am noi, dacă aici numărat, ăsta și a crescut ca o găină. Totuși, cel din casă, băiatul de acolo, a zis, ăsta nu-i găină, ăsta e vultur. Pe zbărul leacă, nimic. S-a dus și s-a urcat cu el pe colna de lemne, pe magazei. L-a împins pe vultur. Vultul era și gras, urât. Direct s-a dus. Ești vultur. Ești vultur. Și la un moment dat s-a urcat pe el sus pe casă. Sus pe comă și l-a aruncat spre cer cât a putut. Am prăpădea și te câmpi jos. A început vulturul să dea din aripi. Și a ajuns spre cer. Și în toată a strigat, sunt vultur, Îl țineau norii. Era aproape de soare. Se uita la găini, cum acolo căutau pe gunoi câte o râmă, ceva grămadă. Eu sunt vultur. Știți care e povestea frumoasă? Că din când în când mai poposea pe la hambar, mai prindea câte o grăunță, dar pe aceea își aducea aminte că e vultur și fugea înapoi sus, spre cer. Dumnezeu vrea ca noi nu să fim niște pui aviari. Dumnezeu vrea să fim vulturi. Și să nu uitați că va vine câteodată de a coborî la hambar, la găina care a fost vreodată, la cocoșii care a fost vreodată. Că vine să cobori la hambar, dar n-ai voie să stai acolo, pentru că tu ești vultur. Tu ridică-te sus.